Ia-ți pentru socul mic ce spune! Eu nu mai sunt supărat, fetița mea mărită s-a mută toată lumea. Eu nu pot Micaela, eu nu mai sunt supărat, fetița mea mărită. Inimioara mine crește, familia mă iubește. Salut! Atențiune de la UA! De la UA! Pentru toată familia lor! Atențiune, atențiune! De la socrul mii, cel mai fericit om, pentru copiii lui, pentru fetele lui și special pentru Minesica și frații lui. 1, 2, 3 și... Sa, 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 sa! Bine, mă! Sunt cea mai fericită mamă din lume, mi-a măritat fata mea, asta este fata mea. Inima mi-e fericită, fata mea a fost cinstită, Doamne, ea a meritat, acum fala-i fala. Ce fac sau? De la soacra mică pentru fetele, pentru fetele care a ajutat-o pe soacra mică la treabă și ea la rândul ei o să facă copiilor, e prezentă și ea. Merge! Hai, Mitica! Să-i fac panașii lui Ionela mea, asta-i fata lui tata, asta-i slăbiciunea mea. Fac ce fac, poftele fac, că sunt fetele mele, sunt fete cu noroc, iau bani și când stau pe loc. Una e Mihaela și alta e Ionela. Atențiune! De la Ionela pentru părinții ei, cei mai scumpi părinți din lume! Frații mei, eu sunt soră pentru ei. Asta-i sora cea mai mare, la ea găsești alinare. Mă mândră și mă simt bine, pune poata lângă mine. Fac ce fac, la frați o trag, că ăștia sunt viața mea.
sare și chichine alinare. Sau, atențiune de la Socumii! Își cere scuze lui surioara lui cea mai mare. Și pentru toată lumea de la această minunată nuntă, care și noi lăutarii n-am venit în calitate de lăutari, am venit în calitate de prieteni pentru Socumii! Aveți-i! Atențiune de lansare! Pentru Minesica din această seară, să fie sănătoasă, trebuie să trăiască bărbățelul ei și să o iubească! Una, două, trei și haide! Vreau să uit de toate rele, că am tras numai belele. Astăzi eu sunt fericit, mi s-a îndeplinit un vis. Fac ce fac la frații mei dragi. Atențiune de la Kiki pentru această minunată